tuturor, eu sunt Florin din YouTube și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal. Se pare că evenimentul UEFA Europa League a apărut, dar cu puțină întârziere de aproximativ o zi, dar cel mai important este că a apărut pe FIFA 20 Mobile, nu știu dat. Și astăzi o să vă explic tot ce trebuie să știți despre acest nou eveniment, ce jucători avem aici, când se vor putea vinde jucătorii, ce premii putem face, putem face oare skill-uri, putem crește în overall și cât putem crește în overall, toate aceste răspunsuri la aceste întrebări le veți afla în curând dacă urmăriți până la final acest clip, care sper eu să nu dureze mai mult de 5-7 minute. Haideți să începem cu începutul și să vă explic fiecare capitol în parte. Începem cu meniul principal, unde din start observăm acest tablou cu mai multe chestii, mai multe căsuțe, mai multe tabele, despre care o să vă spun mai multe imediat. Haideți să vă vorbesc mai întâi despre cel mai important punct când intrați în acest eveniment. Cel mai important este să apăsați pe acest buton. Prima apăsare știu că este free, este gratuită. Și după ce ați apăsat pe acest buton, vi se deblochează o grupă dintre grupele A, B, C sau D. Pentru că acest eveniment Group Stage UEFA Europa League este doar pentru grupele A, B, C și D, despre care o să vorbim imediat. Și după ce ați apăsat pe acest buton, vi se deblochează o grupă A, B, C și D. Să vedem ce mi s-a deblocat mie. Mie mi s-a deblocat grupa D. Și la această grupă avem echipele care se află în grupa D. Nu știu exact despre cine este vorba, știu că prima este Sporting Lisabona, parcă, pentru că am jucat și eu puțin la aceste meciuri. Și aici, după cum vedem, sunt 4 echipe, echipele din grupa D, dacă va pica și vouă grupa D. Și trebuie să jucăm un skill game, după aia un match. Skill game match e foarte simplu, dar fiecare chestie din aceasta ne costă 6 puncte în 6 energii Europa. Deci 6 energii de Europa League ne costă o astfel de mișcare, fie să jucăm skill game-ul, fie să jucăm în meciul întreg, ne costă 6 energii. După ce terminăm toate aceste meciuri, sunt aproximativ 16-4x4, mi se va debloca acest exchange, unde îl primim pe băiatul acesta de 79. Dacă jucăm un skill game, respectiv un match, avem șansa la un jucător de 70 plus overall. Jucătorii vi-am prezentat în videoclipul anterior, o să vă las un link în descrierea acestui video de la acel videoclip ca să vedeți toți jucătorii, pentru că dacă intru pe store sau la pack-urile de la primul capitol, o să vi-l arăt imediat, nu apar chiar toți jucătorii acolo. Deci, sau asta ar fi cu premiile de la aceste capitole, fie dacă va pica grupa D, fie dacă va pica grupa C, B sau A, tot aia este, doar că vă dă jucători diferiți. Și v-am spus că dacă jucați skill game-ul sau acest match întreg, vă dă mai întâi 2 puncte Europa Token, despre care o să vorbesc imediat la cine ajută ele, și niște skill boost-uri și parcă ne dea și bănuți sau nu, doar skill boost-uri și aceste 2 puncte Europa Token. După cum vedeți, avem 24 de energie Europa. O energie Europa se acumulează la aproximativ o oră, deci după o oră mai primim o energie Europa, mai putem face energie Europa din store cu niște pack-uri, cu bănuți, 100.000 de bănuți egal 10 energii, o să vă arăt la finalul acestui video și acele oferte din store, și mai putem face de la meniul principal niște energii, dacă ne uităm de 3 ori la reclamă pe zi, vom primi pentru fiecare vizionare a acestei reclame câte 4 energii Europa, 4x3, 12 energii putem face gratuit pe zi și plus cele care se resetează din oră în oră. În concluzie, putem termina câte un capitol la o echipă, de exemplu dacă jucăm aici la Sporting Lisabona, în fiecare zi putem termina un astfel de capitol. De exemplu, eu aș putea să termin capitolul cu Sporting Lisabona și să trec la următoarea echipă, care este PSV, parcă. Echipă, nu știu din ce campionat face parte, dar parcă este PSV după
simbolul după sigla lor. Și foarte interesant, la grupa A, din câte am văzut, este și FCSB. Cred că este o eroare ceva pe la ei sport, de a băgat aici FCSB-ul. Chiar aici, la grupa A, a pus FCSB-ul, cred că în locul echipei care a eliminat FCSB-ul, i-a băgat aici pe FCSB, că nu știu. Chiar nu știu de ce, dar uitați că avem FCSB, putem să jucăm împotriva lor dacă ne bică grupa A. La acel prim capitol aici, imediat vă arăt. Deci dacă ne pică aici grupa A, putem juca versus FCSB. Și v-am spus că dacă, chiar dacă jucăm la grupa A, chiar dacă jucăm la grupa B, C sau D, vom termina în aproximativ 4 zile toată grupa. Și după ce am terminat toată grupa, ne dă acest jucător din partea stângă. Deci putem termina, în concluzie, acest eveniment durează 7 zile, putem termina două astfel de grupe, pentru că mai sunt și acele pack-uri din store cu energie, mai sunt și reclamele, deci practic putem termina două din 4 grupe. Jucătorii nu sunt chiar wow, dar sunt și aceste, la fiecare skill game sau match întreg, vă poate pica un jucător, deci este destul de ok. Și acum haide să vorbim la cine ajută acele puncte token Europa. Vedem aici, în partea dreaptă, că avem niște exchange-uri. Acest exchange, care ne costă 10 puncte token Europa, ne dă un astfel de player sau skill boost-uri. Cel mai des întâlnite sunt skill boost-urile, dar puteți avea norocul și la un jucător. Și atenție, aici se află și 2 jucători UEFA Champions League. Chiar dacă este evenimentul pentru UEFA Europa League, cei de la eSports s-au gândit să bage aici 2 jucători de la UEFA Champions League. Este vorba de Herrera de la Atletico de Madrid și, desigur, Di Maria de la PSG. Cam aceștia sunt jucătorii. Dacă aveți bulan maxim, poate să vă fice unul din aceștia. Și dacă luați această ofertă de 6 ori, vi se dă un jucător elit, acesta din partea dreaptă. Puteți lua și pack-uri cu gems, 2500 de gems, de asemenea ne-a dat, parcă la fiecare player ne-a dat cât 1000 de gems, cei de la ei, așa cadou. Și aceste tabele din partea dreaptă, dacă intrăm așa la event, reprezintă cât mai avem de completat din acea grupă. Vedeți că eu am jucat un skill game și un match întreg, deci două chestii la grupa D și îmi apare aici 2 din 16. Când terminăm 16 din 16 și luăm acest premiu din nou, deci la această chestie cu 10.000 de bănuți, nu ne va mai pica grupa D, ne va pica altă grupă. Eu sper să-mi pică și grupa A, chiar vreau să mă duelez cu FCSB și poate voi face și un video special în acel moment. Cam acesta este evenimentul explicat, nu este chiar deloc greu, este foarte simplu să jucăm la acest eveniment. Cred că putem crește și 2-3 overall la echipă după terminarea acestui event, mai ales că dacă prindem niște jucători buni și vindem în primele ore, parcă atunci când se vor putea vinde, chiar vom scoate niște bani. Aici sunt pecuile pentru Energy Europa, v-am spus, 100.000 de bonus, de 3 ori putem la oferta asta tot evenimentul, ne dă 10 puncte Europa, 10 Energy pentru Europa. Avem aici și pack-urile cu gems, 2500 de gems, egal un jucător de 70 plus overall garantat, poate posibil încă unul sau mai mult, și 10 puncte token Europa, care nu prea sunt cine știe ce de interesante. Și haide să intrăm la un jucător ca să vă arăt și când se vor putea vinde. Deci se vor putea vinde începând cu data de 22 octombrie acest jucător. Și dacă avem destul de mulți jucători, chiar și acei jucători facem ce zic, îi punem rapid pe 22 octombrie și scoatem destul de mulți bani pe ei. Mai avem și un bundle, acesta cu 25.000 de gems, dar nu știu dacă există cineva free-to-player care să aibă 25.000 de gems în momentul acesta. Și dacă luăm o ofertă cu 2500 de gems, se deblochează această ofertă din partea dreaptă, care ne oferă șansa la încă un jucător UEFA Champions League. Este vorba de acest portar, Gilson, sau cum s-o pronunța el, parcă tot de la, nu, este de la Valencia. Acest băiat, voiam să zic că este tot de la Atletico de Madrid, dar nu, este de la Valencia. Da,
Cam acestea sunt jucătorii mei față de județ. Deci sunt 3 jucători, unul de la PSG, unul de la Valencia și unul de la Atletico de Madrid. Și ne dă și niște puncte per, dar nu știu dacă se merită aceste oferte cu gen, pentru că nu este chiar un eveniment care durează mult și aceste evenimente care durează 7 zile nu sunt chiar wow. Și cam acesta a fost videoclipul meu explicat de astăzi. Eu sper că ați înțeles totul despre Europa League și vă mulțumesc pentru vizionare. Până la viitoare, toate cele bune, bye!